Salut! Sunt Eugen Elisei, fotograf de eveniment și te invit pe canalul meu să afli cum poți să faci o fotografie să fie mai interesantă. În episodul de astăzi îți voi arăta un alt mod de a fotografia un ou cu ajutorul luminii artificiale. Pentru asta vei avea nevoie de două lumini, o cameră DSLR cu obiectivul de kit și geluri pentru o lumină colorată. Dacă nu ai geluri, poți folosi orice plastice transparente colorate găsești prin casă. Întâi, camera o voi monta pe un trepied, la un unghi de aproximativ 45 de grade față de subiectul fotografiat și la distanță minimă de focalizare pentru a umple cadrul cât mai mult posibil. Obiectivul îl fixez la focala maximă, în cazul meu 50 sau 55 de mm. Setez sensibilitatea ISO la 100, diafragma maximă f5.6 în cazul meu, shutter speed 1 pe 160 sau 1 pe 200, aceasta fiind viteza maximă de sincronizare, iar balansul de alb îl setez pentru lumina de blitz. Blitzul Speedlight îl setez în modul M, modul de declanșare Slave, fără pre-flash, în cazul meu S2, și la putere minimă 1 pe 128 pentru început. Deschidem blitzul de pe cameră, intrăm în setări și alegem modul manual, puterea minimă. Acesta va avea rol doar de comandă pentru blitzul Speedlight. Lumina de blitz a camerei va fi deviată, punând în fața acestuia un obiect ca acesta să nu lumineze subiectul fotografiat, să fie spre tavan sau spre perete. Cu aceste setări facem o fotografie de test și observăm cât de multă lumină ambientală este pe subiect. Pentru că focalizează greu pe această suprafață, negru sau alb, punem ceva lângă subiect pentru a ajuta focalizarea. Eu am folosit un creion colorat. După ce pe ecran apare confirmarea focalizării, trecem focalizarea din modul A în modul M și nu mai mișcăm subiectul și nici camera. Începând de acum, putem modifica poziția luminilor, culoarea luminii prin adăugarea de geluri colorate, crea umbre cu diverse forme puse în calea luminii și observăm rezultatul prin vizualizare pe display a acestor fotografii. Materialul ales pentru suport a fost negru mat cu textură interesantă. În alt episod voi folosi alte obiecte suport din recuzita existentă. Dacă ți-a plăcut ceea ce ai aflat în acest film și dorești să afli și alte modalități de a realiza fotografii interesante, te invit să te abonezi la canalul meu. Vrei să afli cum să faci o fotografie interesantă folosind modul manual al camerei? Dacă da, atunci îmi poți scrie și te ajut cu plăcere. Îți voi răspunde cât de repede pot. Fotografii realizate de mine de la evenimente le găsești în linkul de mai jos. Eu îți mulțumesc că ai urmărit acest film și ne vedem în episodul următor.